Stăpânul cățelului face sport din copilărie, iubește apa, dar și pe prietenul său cel mai bun, așa că s-a gândit să le combine. Spre surprinderea lui, cățelul s-a instalat pe placa de surf și s-a lăsat condus de stăpân. Plimbarea a durat doar câteva minute. În California, în fiecare an, este organizat un concurs de surfing special pentru câini.